este băutura obținută ca rezultat a fermentării strugurilor. Vinul este băutura binecuvântată de către Bacchus. Vinul este energia tinerilor și laptele bătrânilor. Consumați în măsură vinul, că el binecuvintează o viață sănătoasă și plină de energie. Ne propunem să vă prezentăm spre vizionare fabricarea vinului de casă. Vinul de casă, băutura cea mai gustoasă. Savurați cu plăcere și vizionați videoclipul. Frumoasă toamna în Moldova. Suntem la culesul strugurilor. Culegem un strugur de Cabernet pentru a prepara un vin delicios. După zdrobirea strugurilor, aceștia se lasă la fermentație. Fermentația poate să dureze mai multe zile în dependență de temperatura de afară. Pentru o fermentație corectă avem nevoie de temperatură de 16 grade. De asemenea, este necesar ca în timpul fermentării masa obținută să fie amestecată cât mai des. Amestecăm un obiect cealaltă bucată de creangă, amestecăm suflet în dependență de amestecare, va fi și calitatea vinului. Pentru a verifica dacă vinul este fermentat, periodic gustăm din acesta. El nu trebuie să fie nici dulce și nici acru tare. În acest moment, vinul nu este doar o băutură, ci este un leac. Este un lichid plin de microelemente, de vitamine. Aceasta este o pasiune pentru persoanele care înțeleg ce înseamnă vinul. Vinul nu este doar o băutură, ci este un obicei, o tradiție. Gustați vinul! La noi, vinul la moment este încă dulce, de aceea îl lăsăm să fermenteze în continuare. Pentru a obține calitatea dorită, va fi amestecat mai multe ori. Nu vă leneviți să amestecați. Etapă de fabricare a vinului de casă este scurgerea acestuia și turnarea lui în butoaie pentru fermentarea în continuare. De aceea, masa care a fermentat în cadă se toarnă în căldare și se duce în beci. Se toarnă în butoi ca să fermenteze în continuare la temperatură constantă care este în beci. De obicei, în beci temperatura este 12-14 grade, de ce fermentația este lentă, constantă, fapt care influențează foarte mult la calitatea vinului. Așa avem vinul și îl turnăm în căldare și îl ducem în beci. Totul se face manual, se pune suflet și se așteaptă băutura cea gustoasă, vinul. Mustul scurs din cadă se toarnă în butoi pentru fermentație. Pune vinul ghiurghiurliu și Doamne ajută!
A venit și toamna în Moldova. Se prepară și vinul. Anul ăsta facem un vin alb din poamă bianca. Pe rețetă tradițională moldovenească. Se dă la zdrobitor, se lasă la fermentare, se scurge și spune în beci. Suntem la etapa zdrobitorului. Mergem mai departe. Asta e bogăția noastră. E toamnă în Moldova și se pune mustul în beci. După fermentație se extrage mustul manual și se strecură printr-o sâtă și se transportă în butoi pentru fermentația în continuare. Vinul strecurat se toarnă în butoi pentru fermentația în continuare. După ce vinul este turnat în butoaie, el este lăsat o lună, două pentru maturație. Acest proces determină calitatea vinului și în dependență de climă, de fermentația vinului în butoaie, această calitate se dezvoltă. Doar persoanele pasionate pot înțelege ce înseamnă când butoaiele sunt pline cu vin. Când ai cu ce întâlni un prieten, o rudă și să-l servești cu o licoare plină de viață și de energie. Consumați vinul pentru a avea o viață mai frumoasă.